izbăvit cetatea. Mai jos scrie versetul 16. Înțelepciunea e mai bună decât puterea. La noi la tineri se aplică foarte mult asta. Cu înțelepciunea lui a scăpat cetatea de la moarte. Hai să mergem mai departe. Deci prima a fost grabă fără inimă, a doua viteză fără maturitate, fără greutate. A treia, senzaționalism fără substanță. Hai că mă grăbesc mai repede, vreo 5 puncte, poate că unul sărim, că am zis oricum peste 20 de ani o să vă fie bun. Senzaționalismul fără substanță. Creăm artificii, facem lucruri mari, folosăm toate metodele, facem o mascaradă mare, un fel de circ. Circ, așa și ormim lucrarea Domnului de multe ori, proptită de proptele firii și pe o parte și pe altă, dacă cade o proptă, cade totul jos. Vreau să zic, nume mari, impresii mari, semne și minuni, câteodată Domnul lucrează și prin daruri, inovări multe. Vreau să zic, inovarea, când inovarea și mintea omului întrece și schimbă ungerea lui Dumnezeu și încrederea în prezența Lui și în ungerea Lui, ceva e rău. Când omul e în centru acelei lucrări și ia mai multă glorie decât Dumnezeu, ceva e rău. Metodele omului, idei grozave. Vreau să zic că ce se întâmplă cu asta? Avem o trupă de închinare foarte bună. Știu tehnicile închinării, vin acolo, sunt profesioniști. Deci profesioniști. Cuvântul ăsta e un cuvânt mare. Vreau să zic, îți și închinători. Faptele bune nu sunt de ajuns pentru Dumnezeu. Lucrurile taci și puse la punct foarte bine, programele foarte bine pregătite, mintea omului lucrând la maxim, emoțiile noastre puternice, orice ar fi râvna noastră, voința noastră, nu sunt de ajuns să înlocuiască pe Duhul Sfânt și dependența de El. Vreau să zic tot despre închinare ceva. Arată real, dar e fără substanță. E ca faptele lui Marta. Era el să zic Maria. V-ați rugat pentru mine să fiu clară seara asta. Vreau să zic că e important. E important să simți greutatea aia în ce se face. E important să vină și ungerea lui Dumnezeu prin acțiunile noastre. E important omul când pleacă de acolo să zică, mea, acolo a fost Dumnezeu. Nu știu cine a condus. Nu știu cine a făcut treaba aia, dar a fost ceva super. Dacă omul e prea impresionat cu chipul cuiva și nu cu chipul lui Hristos când pleacă, vă zic eu că ceva nu-i bine. Tot m-am gândit la mai la început, Marius, când eram mai la început. Pare că nu să ajung și o mare să se audă despre mine. Văd că vine la zguduie tot. Vreau să că nu mă lăsa Domnul să facă așa. Sunt anumite chestiuțe. Sunt chestiuțe care le putem face. Să arătăm mari în ochii lumii. Sunt chestii care pot să te facă să arăți plin de putere, să arăți plin de autoritate. Sunt lucruri care aproape că aș putea să fiu ca TD Jakes. Am atâta carismă. Că dacă undeva m-aș urca pe scară, vreau să că nu-i mantaua mea. Nu-i armura mea. Dumnezeu nu mă lasă să arăt ca Saul, ca un împărat, când eu doar un simplu cioban. Păstor, adică. Dumnezeu vrea să merg cu armura mea, cu echipamentul meu. Dumnezeu nu vrea să inovez eu mai mult decât e ungerea Lui pentru mine. Dumnezeu vrea să mă încred în ceea ce El mi-a dat. Și ceea ce eu am o să aducă prezența Lui Dumnezeu și o să aducă ungerea Lui acolo și o să transforme oameni. E foarte important să-ți găsești locul tău, armura ta, îmbrăcămintea ta, armele tale. Să știi că Dumnezeu te-a chemat să fii un original. Să nu copii pe nimeni. Bun. Aduc aminte că deci sinele și firea gâdilat nu face nimic. Nu s-o dată și ziceau toți că o să vină unul mare. Astăzi nu mai am cu Domnul. O dată un concert, o dată o biserică aici. O biserică foarte mare. Dintre cel mai mare. Nu pot zice numele că poate că zic că a fost și așa de moarte cât de mare. Și m-am dus acolo, era mai la început. Și m-am dus cu niște americani mai maturi, părinți spirituali, erau aici cu noi. Și am zis, ori eu, jumătate din tinerii din școala biblică erau fanii acestui om. Mary, super, e așa de tare și pocăit. Zic eu, astăzi a ajuns rău. O zic cu durerea asta, că am fost și un pic de prieten, tot mă chema să facem lucrări împreună. Era extraordinar, zestrat. Vreau să zic că și-o divorțat nevastă, a ajuns rău, nu mai umblă cu Domnul, omul ăsta.
Dar m-am venit de acolo, de la concert, și toți tinerii, fiindcă era lipsă de discernământ, toți, man, ce fain a fost. Atâta de greu mi-a fost să le spun adevărul, vorbesc serios. Și zice, părinții ăștia spirituali, oamenii mai vârstă, au zis, a fost o jenă, a fost o rușine la adresa lui Dumnezeu. Ce s-a întâmplat acolo? Așa de ușurat m-am simțit. Am zis, nu se confuz, ci oamenii sunt confuzi. Că promovează omul și talentul omului. De fapt, unii nu era nicăieri. Suna extraordinar de bine. Vreau să zic că dacă am avea muzica aia aici, am putea să fim pe televizor și cu prezența Domnului care o avem noi. Nu zic că totdeauna o avem, nu zic că o avem, că Domnul îi prinde har și nu dă. Vreau să zic că știți ce creează lucrurile astea? Prin asta standardizăm mediocritatea și zicem, aici e Dumnezeu, asta e cutia și așa arată. Îl face pe Dumnezeu cât călcâiul nostru, sau până la genunchele nostru, ce ăsta e Dumnezeu. Dumnezeu nu e așa. Dumnezeu e fără limite, e mult mai mare. Amin. Pentru lume, știi ce face asta? O repulsie. Lumea zice, nu vreau să am așa ceva. Dacă numai atât e Dumnezeu, nu vreau să-L am. Pentru biserică aduce confuzie și neputință și Doamne, Tu ne-ai promis, nu se mai întâmplă. Dar vina nu-i cu Dumnezeu, cu noi. Un al patrulea punct, deci, am zis primul, știți care au fost, al treilea au fost senzaționalist, fără substanță, deci ceva senzațional, ceva bine pregătit, ceva croit bine de om, metode puternice și are de-a face cu metoda noastră asta. Ce metode folosim noi? Lăsăm pe Duhul Sfânt în față sau intrăm noi cu mintea noastră în față? Elisei fără Ilie, deci fi fără părinți spiritual, nevoia de mentor. E descris aici. Deci noi trebuie să fim conectați. Amin. Trebuie chiar dacă avem un părinte slab spiritual. Samuel a putut să crească în casa lui Eli. A crescut în casa lui Eli. Dacă inima ta e curată, poți să crești acolo. Vreau să zic că e nevoie de părinți și de multe ori poate că suntem în extrema aia și zicem, Doamne, unde sunt oamenii care să ne învețe? Și multe în România, e o criză mare. Duhul de control nu lasă să fie părinți spirituali, ci doar dictatori, doar stăpâni, doar nimrozi, doar oameni care clădesc și ei și zidesc un alt turn Babel. Și noi ca tineri de multe ori mergem și nu găsim un sfat. Din cauza fricii și a nesiguranței nu ne lasă să ne apropiem de inima lor. Dar vreau să zic, asta e o parte a monedei și punem vina, așa ne e nouă ușor să scăpăm, nu? Să zicem, n-are cine să ne arate cale, n-are cine să ne afirme, să ne aprobe, să ne încurajeze, să ne dea identitatea aia care vine dintr-un părinte spiritual. Și nu ne putem apropia, parcă și pastorii noștri de frică să meargă prea adânc cu noi și să intrăm în discuții prea profunde. Și de multe ori ne găsim acolo. Toți. Vreau să zic, cealaltă monedă, fiindcă ăsta Elisei fără Ilie, în primul rând, Elisei a fost găsit făcând ceva. Era ogorul tatălui său. A avut un părinte spiritual mai slab pe care îl sluja. Și după aia a venit un profet. Un părinte cu ungere profetică și l-a luat de acolo. Și și-a pus mantaua peste el. Probabil că trebuie să slujești în ogorul părintelui care l-ai, nu profetic. După aia o să primești o manta. După aceea găsim o altă extremă. Mulți Absalomi, musculoși, mulți Samsoni, care rup porțile și nu vor să dea socoteală și nu pot să stea în legătură cu nimeni, plini de zel, foarte rapizi, foarte independenți, foarte neîmblânziți și calcă în picioare cu mușchii lor orice sfat și orice înțelepciune. Adică pentru ei e prea slow. It's too slow. Deci, în alte cuvinte, nu-i ritmul meu, nu-i bătaia mea. Vreau să zic, Dumnezeu vrea să fii smerit. Vreau să zic, tații spirituale învață smerenia. Tații spirituale învață dependența. Ne învață să dăm socoteală. Ne învață să trăim în relații. Ne învață valoarea relațiilor. Destinul tău nu o să vină de unul prin tine singur. Să ai nevoie de relații, să ai nevoie să fii conectat cu alții. Răbdare, căile Domnului, le învățăm de la tații spirituali. Principiile Lui, autoritatea, discernământul. Am zis, Iosua nu a repetat greșelile lui Moise. Ne învață să nu le repetăm greșelile lor și avem nevoie. Vreau să zic, poți tu să ai ogorul celui pe care nu-l consideri profetic și de gustul tău. Poți tu să slujești într-o casă care probabil că e Icabod.